Așa cum primăvara ghiocelul răzbate prin zăpadă, așa și tinerele talente răzbat printre noi, care trebuie susținute și promovate. Așadar, oferim scena tinerilor talente și le invităm în scenă pe Francesco Duduța! Oare cine de bine mă învață și într-un an de bună povață, cine viață ne-a dat pe pământ, a cui chip e mai drag și mai sfânt. Ca o pasăre în nor, mă stâng lângă tine, fiindcă nu am ca să zbor, doar ești lângă mine. Vreau să fie așa mereu, tu și eu, tu și eu alăturea, măicuța mea. Mama mea e cea mai bună în lume și pronunț cu dragostea ei nume. Mama, chipul cel mai drag și sfânt, ea e îngerul meu pe pământ. Mama mea e cea mai bună în lume și pronunț cu dragostea ei nume. Mama, chipul cel mai drag și sfânt, ea e îngerul meu pe pământ. Mama, mama, măicuța mea. Mama, mama, măicuța mea. Dar cine știe, tot cât de mult te caut eu, trec la soare să-mi șoptească, unde ești sufletul meu? Am să strig fără cuvinte numele tău cunoscut, ca să știe lumea toată cât de drăgostit eu sunt. Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai sempre mio, oh Maria, ti amo cara mia, Maria, Maria. Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai sempre mio, oh Maria, ti amo donna mia, Maria, amor, ti amo donna mia, Maria, amor. Melodia astăzi, semnată chiar de el, în fața dumneavoastră, Roman Talpa. De lume nu ar fi, de n-ar fi mama. Și nimeni nu ar mai zâmbi, de n-ar fi mama. Nici bobul nu ar răsări, de n-ar fi mama. Ar fi doar noapte în loc de zi, de n-ar fi mama. Icoana sfântă pe pământ e a noastră mama. Să o cinstim și să o iubim pe a noastră mama. De s-a întâmplat că ai pierdut pe a ta mama, păstrează un suflet și în gând pe a ta mama. Am început cu aceste rânduri pe care le-am așezat pe o foaie de hârtie, cu multă simpatie și respect față de toate mamele care sunt prezente aici, toate mamele și de acasă, precum și viitoarelor noastre mame. De aceea, cu mare drag, aș dori să vă interpretez o piesă la care țin foarte mult, care se numește Mama. 40 de ani colindat, ne-am trecut înducinat, drumurile și acum ne cheamă. Tu ne-ai așteptat mereu, am venit când ne-a fost greu, te-am găsit înălțime, mamă. Am fost bun și răi am fost,
Tu ne-ai căutat un rost cu povețele râse în tramă. Tu ne-ai învățat un trai, tu ne-ai dăruit un trai și-am plecat cu el în lume, mama. Tu ne-ai învățat un trai, tu ne-ai dăruit un trai și-am plecat cu el în lume, mama. Dragii mei, v-aș sugera, v-aș da un sfat la toți, să găsiți acel timp important de a suna mamele voastre și de a-i spune câteva cuvinte. Mama, te iubesc și îți mulțumesc de tot ce mi-ai dat. Să ne străduim să facem acest lucru. Pe poezii, cum te aș putea, doar un cuvânt să-mi pot găsi de iubirea mea. Nu mi-e de ajuns nici viața mea să te pot iubi, pe ar putea să încapă tot viacul într-o zi. Și trăim pe poezii, cum te aș putea, doar un cuvânt să-mi pot găsi de iubirea mea. Doar un cuvânt să-mi pot găsi de iubirea mea. Vă mulțumesc frumos și Suspicious! Jealousy! Anger! Betrayal! Where love is for the highest bidder, there can be no trust. Without trust, there is no love! Jealousy! Yes! Jealousy! Will drive you mad! Roxanne! You don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. He was a real artistic guy, sensitive, a painter. But he was always trying to find himself. He'd go out every night looking for himself, and on the way, he found Ruth, Gladys, Rosemary, and Irving. I guess you could say we broke up because of artistic differences. He saw himself as alive, and I saw him dead. Artistic differences. O invităm în fața dumneavoastră pe Luminița
Mandanachi! Mulțumim din suflet Salonului de Zero pentru această prezentare minunată, în cap cu Tonia Caterina și fetelor
deosebite. Mulțumim frumos! Mai frumos decât cuvântul mamă. Rostit de cei mai mici, atât de sincer și dulce. De aceea o invităm în scenă pe micuța Alexandra Batavu. Iesu, vă spun și vouă, în rochița mea cea nouă, cu volan, cu fundițe, cum stă bine la fetițe. Azi e zi de sărbătoare, astăzi e ziua mamei, ochii ei îți sunt oglindă, brațul gata să mă prindă, glasul facuri de miere, leapă-tor ce durere. Eu nu sunt destul de mare ca să pot să învăț măcar de pe cartea urare, și nu sunt destul de mare ca să-i dau un dar. O să-i dau salutare aici pe obrăjor și pe mâna asta care m-am zis este zi de zi cu atâta dor. Mamă scumpă, mamă dragă, mărcișor a meleagă, eu sunt visul, tu iubirea, împreună fericirea. Dragi prieteni, acum a venit momentul cel mai culminant și vrem să invităm aici, în fața dumneavoastră, pe cei mai renumiți și îndrăgiți artiști, atât la noi acasă, cât și peste hotarele țării noastre. Acum, departe de casă, dar foarte aproape de noi. Neri Ciobanu și Mihai Dani! Am găsit. Este atât de frumos ce se întâmplă aici. Noi am stat și am admirat aceste adevărate talente care au evoluat în fața dumneavoastră. Cum se spune, în deschidere. Eu nu stăteam și vorbeam cu ele, nu se știe cine e mai mare artist aici. Cu siguranță că am venit cu inima larg deschisă, am venit să vă aducem o veste bună de acasă, am venit să vă aducem mărțișoare din Moldova. Exact. Moldoveni, bună ziua! Uite, așa merge mai bine, dragii noștri, suntem nespuși de bucuroși și onorați că astăzi suntem în fața dumneavoastră și este o ocazie nemaipomenită când sărbătoarea Mărțișorului o sărbătorim aici, la dumneavoastră, acasă deja. Aplauze, dragii mei, este un lucru foarte și foarte... Cine să cheltuie? Cine să cheltuie? Arătați-l serii, uitați-vă ce frumusețe! Mulțumim frumos! Cine e gospodina care a copt acest colac? Este cumva în sală? Cu siguranță că este moldoveancă. Dați-mi voie să sărutăm această până și să vă sărutăm pe inimă. Bine v-am găsit aici la Padova, dragi moldoveni, toată lumea bună care, când ajungem la moldovenii noștri, sau când peștenașii aud că suntem moldoveni, că sunt din Moldova, vorbesc frumos de noi. Și încă o dată am venit să ne închinăm în fața dumneavoastră și să vă mulțumim că dumneavoastră sunteți adevărații ambasadori, cei care duceți, prin exemplul dumneavoastră, duceți faima țării noastre. Noi vă mulțumim din suflet și tare, tare mult vreau să ne vedem la un concert acasă, în Moldova. Atât de emoționant acest moment cu acest colac. Noi vă zicem, bine v-am găsit. Am prins 2 zile de soare atât de frumos. Am fost la Veneția, am luat pe jos niște prieteni de noștri, ne-am întâlnit acolo, Radu și Violeta Zapritni, unde sunteți. Haideți să aplaudați, sunt niște muzicieni excepționali. Violeta este solista operei din Veneția. Aplauze, este moldoveanca noastră care
A ajuns acolo sus de tot. Succes! Ne-au dus ieri, ne-au chinuit, ne-au purtat pe toată Veneția. Nu simțeam picioarele când am ajuns acasă, dar erau foarte și foarte buni. Ne-au dus și cu gondola și ne-au cântat. Vă imaginați ce? Am cântat Trandafiri de la Moldova, acolo în Veneția. Vă salut, dragii mei! Cu siguranță o să salutăm pe toată lumea bună din sală pe rând. Acum, dacă am venit și dacă a fost acest colac și am zis că a fost o zi cu soare, noi am venit cu nin-soare. La noi, Baba Odochia încă mai este în Moldova, nu pleacă atât de ușor, așa că să vă ningă cu dragoste, să vă ningă cu emoții frumoase, să vă ningă cu tot ce este mai bun în lumea asta. Da, aici la Bacău. Am o maninge și nu ne va